mă bați, nu pe el. Bagă mai Olivier, mă, ceva. L-au încercat. Natură și aventură, partea 4. 4 proști la o roată. Avem Călăpârlit de porci. lângă mine se află coprezentatorul Iobi Florin. Avem în imagine maimuțele din specia Primatus indigenus. S-a zis cuvântul magic, morțimatic. Nu că ți-l întoarce, întoarce pula, dar trebuie bătut. Vezi să nu scuși geanta, nu? Ne mai trebuie un autogel. Sisam, Karam. Vreo 3 roți de rezervă, să facem din 3 una. Calca și sunt. Nu e așa. Stai, ține-l așa să calc pe el. Ai în pula mea, nu te... Calcă-l pe cap, calcă! L-a luat pe claviculă. Da, bagă ăsta aici, în pula mea și tragi cu ăla, că l-ai nou, mai mare. Asta e simplu, că avem de scos, asta nu-ți mai trebuie, dar la nou tot așa-l bagi. Îl bagi ușor în pula mea. Bugul, lasă ține goța și bagă tu aici în pula mea. Stai să bagi. Păi bă, și când ai avut pană, cum l-ai făcut? Hai bă, o colțină acum. Pe taie, nu pot să-ți băgați un aici.